să fugi de tot ce vezi în jurul tău. Fii liniștit, putea fi mult mai rău. Oriunde te duci, știi că n-ai cum să fugi de tot ce vezi în jurul tău. Nu! Vine autobuzul! Nu, Cireșe! Nu! Vine autobuzul! Nu! Hai mă că vine autobuzul! Nu! Hai mă că vine autobuzul! Cireșe! Vine autobuzul! Cireșe! Cireșe! Vine autobuzul! Cireșe! Vine autobuzul în 30 de minute! Hai, ai căpșuni? Da, bă! Da, hai! De excese de sinceritate tu alegi ce e bine și ce nu. Dacă drogul tău te ține într-un continuu deja. Da, pișcă cam rău. Bă, vezi că vin caprele, bă! Vin caprele! Vin caprele! No Simulator level 2. Știi că n-ai cum să fugi de tot ce vezi în jurul tău. Fii liniștit, putea fi mult mai rău. Bravo, bă, era să câștigi la un moment dat. No, fugi că vine! Hai, bă, nici nu mai văd, bă. Nici nu mai văd. No, capul a plecat înapoi și Miheș a stat. Aici gardul. Cred că nu ți-ai Frumos. următorul autobuz. Peste 20 de minute. Mai hai o dată până la 10 euro. 10 euro? Oh, hai. Hai, plecau. Mai bine să nu vin acasă repede. Scuză-mă că Mihai, cam la... Și-ai cu prietenii. Da, la ce că e autobuzul. Da? La cât e autobusul, mă? Hai să plecăm. La și 20. Nu, am ieșit 10. Hai să plecăm. Bă, vine autobusul în cât timp? Cam cât timp vine autobusul? Întârziem la autobuz! De la autobuz. Anul pescarilor. Acolo am prins un somn de vreo 2 ore. Așa. Bun. Ca după Cireșe, așa. Semnalizăm. Șmecher. Bă, nu văd dacă piciorul. Dacă pedalezi nasol, bă. Asta e bine așa, bă, pentru mine e bine. Bă, coborâm până jos așa, mă. Uite-te la flash. Cum face, bă? Nu, spune dacă vine ceva din spate. Uite-te la ea. Da, vine dealul. Tu filmezi editing? Da. Hai. Stai tu, bă. Seara. Vai, bă. Hai, bă. Bă, eu sar, dar pleci cu
cum sare în față? Și eu sar, stai liniștit. Viteză, lumina rămasă. Aia, de părul nu e în ochi. Oprești unde-te, mă? Oare. Bă, și ca și insigna la Mercedes, bă. Bine ce? Eu dacă vine. Da, uite-te, nu o să ne putem opri, dar opri un pic mai jos. O, și dealul! Hai, bă! Exploratează la maxim! Lasă-o, nu pune frână! Uai, bă! Super șmeche! Aș trebui să frânăm cumva. Bă! Vine mașina! Din spate nu vine nimic! Cum vede Plexco? Ceau, Cuțu! Dai! Ai frânat la maxim. Bă, hai bă, nu ne face râs, că nu puteți să balans, analiză, nimic din spate Nu vii mașini. și... Hai să salutăm pe Opa, Suciu. băi! Aici asta e Suciu sau ce? Mai sus, da. Mai sus, no. Ceau, Suciu! Salutați-o, ceau, Suciu! Ciao, Suciu. Ceau, Suciu! Dar nu, acesta scris. Am